Aloha și como estas? Salutări de pe trompetă. Chat, clipul ăsta este 100% cu dedicație pentru abonații care își fac singuri reviziile la motocicletă. Băi, am descoperit o chestie din nefericire și trebuie neapărat să o șeruiesc cu voi pentru că eu nu știam de ea și nu doar eu, ci și prietenii mei. Înainte să începem, vă invit să apăsați butonul de like și având în vedere că cam început sezonul, dacă mai vreți motovloguri, spuneți-mi în comentarii. Cumpără jocurile tale preferate la un preț mai bun de pe G2A, link în descriere. Da, despre ce e vorba, băi, am dat de belea când am făcut revizia la motoretă și anume am făcut două chestii. Am servisat pompa de frână și înainte de asta am făcut revizia clasică, adică ulei plus filtru de ulei și cam atât, pentru că filtrul de aer l-am curățat în toamnă, mi se pare, sau ceva de genul ăsta și n-avea sens. Ei bine, un lucru de menționat la capitolul servisat pompă de frână, asta de aici, de pe ghidon, este să aveți atenție când o desfaceți, pentru că eu, efectiv fiind într-o luptă continuă cu siguranța ei, pe care nu reușeam să o scot, când am reușit să o scot, n-am mai dat atenție faptului că trebuie să țin de pistonaș, că el are un arc și când am scos siguranța a sărit cu totul, cum ar veni pistonașul tot cu arc, care mai are pe o garnitură care face multe chestii. Și pentru că a sărit, nu am avut de unde să știu cum stătea acolo și care-i rolul lui și, mă rog, nu prea am găsit nimic interesant nici pe YouTube, dar din cauza asta a urmat o luptă de vreo 2 zile în care eu încercam să aerisez pompa de frână și pompa de frână, sau mă rog, frâna de fapt, da. La final ajunsesem cu pompa de frână să o aerisesc pentru că efectiv voiam să văd mai întâi pe aia că se aerisește și că e amorsată, cum ar veni, și mai apoi să mă gândesc la traseu, conductă și așa mai departe. Mă rog, da, pe scurt, nu lăsa să sară ăla ca să vezi cum stă treaba cu ea, că dacă a sărit ăla, nu mai vezi cum vin piesele și faci cum am făcut eu și am montat efectiv arcul pe dos și cum naiba să facă ea presiune în, cum îi zice, în conductă netrier, că ea făcea, efectiv îmi dădea toată presiunea înapoi în vas. În fine. Aveți reducere la orice comandă pe PC Garage cu codul OneFlash, adică fix numele canalului. Lăsând la o parte chestia asta e ceva mai necomun, ca să zic așa, servisatul pompei de frână. Dar beleaua cea mare e la ulei și fiți atenți aici. Mă, cred că nu că cred. Nu am avut în viața mea o motocicletă căreia să-i schimb uleiul la service sau, nu știu, să chem un prieten să-mi schimbe uleiul la aia sau, mă rog. Toate reviziile le-am făcut 100% singurel. Pe lângă asta, am făcut destule revizii pe la mașini și așa mai departe, tot eu singur. Și pe la garaje, unde am mai fost eu în trecut, că am mai fost ajutor de mecanic, bla bla bla. Toată lumea, dar absolut toată lumea, zice în felul următor: când schimbi filtrul de ulei, să-i pui și niște ulei în el, că, na, să nu fie gol, să nu plece goluț. Și așa știam și eu. Și de la prietenii mei, și de la mecanici cu care am vorbit sau pe care i-am văzut lucrând. Și asta am și făcut eu. Ce facem, mă? Neomul ăsta a luat-o așa câș într-o parte, ce știe unde se uita, în fine. Da, asta am făcut și eu, asta am făcut mereu, doar că de data asta, să vezi belea, îi pun filtru de ulei cu, să zic, jumătate de cantitate plin, ca să zic așa, pe jumate plin cu ulei pe care nu l-am lăsat să băltească în fundul filtrului, ci am luat filtrul, l-am întors, l-am înclinat ca să intre în pereții lui unde filtrează el efectiv și practic a subt cam tot de acolo.
Și uleiul l-am completat pe stander, cu motoreta pe stander, cât de cât dreaptă, și l-am pus până unde trebuie. Bă, pornesc motoreta după revizie și să vezi belea. Mare belea. După, cred că 15 secunde, începe motoreta să bată, motorul să bată. Zic, bă, ce are, mă, tată, mă? O opresc, o pornesc, la fel. M-am speriat, vă dați seama, băteau, făcea urât, se auzea urât rău de tot. Se auzea, bătea și distribuția. Cred că, nu știu ce nu bătea la aia, dar bătea tot, efectiv, absolut tot. Să rămână mult. Mi-era cam lene să mă mai bag, dar mulțumesc. Uneori ești în trafic și mergi printre mașini și te rogi să nu mai ai loc, să te mai oprești și tu, mai îți tragi sufletul, mai alea, mai stai. Da, uite că nu se întâmplă. Așa, revenind. Băi, da, i-am pus și eu ulei acolo, am pus filtru, așa, toate alea, cum ziceam. Pornește, bate, opresc, pornește, băi, bătea și când era oprită. Bătea rău de tot, dar rău. Și zic, bă, s-o fi dus, nu știu, pompă de ulei, nici nu știu cum e pompa de ulei la ea. Se servisează, se schimbă, are pale de le schimbi, de naiba știe. Tot ce știu e că ar trebui să fie pusă pe distribuție undeva și antrenată de motor. În fine. Și s-a pus verde. S-a pus verde, mă, Google-ul, mă, la pietoni. Așa. Ce zic, am pus prea mult ulei în ea. E overfilled motoreta și aia, mai dau jos un pic din ulei și pac. Mă duc în casă, iau ligheanul, aduc ligheanul. Pe la bușune am dat, că am încercat mai întâi cu o seringă și nu reușeam să ajung în baie jos de tot să trag ulei. Mai făcut eu o dandanata asta, le-am pus prea mult ulei mai de mult și cu seringa l-am scos, dar data asta n-am reușit, era și noapte, mă rog. Dau drumul pe la bușon, bă, măsurat 300 de mililitri am scos din ea. Am zis, bă, o las pe minim. O las pe minim și ce-o fi. Să stea pe minim să hau. Pornesc motoreta, bă. Ăla de o presiune de ulei roșu, aprins în bord. Zic, mamă, și la fel mergeam. M-am nenorocit, am stricat motocicleta în mintea mea. Da. Apucă-te acum și caută pe Google. Și am dat de forumul ZX Chaser, nu mai știu cum se numește ceva, zxchaser.com. Mă rog, vorbeau băieții acolo, băi, aceeași problemă, fără presiune de ulei, nu se unge motoreta, bate și cheia, nu doar motorul. Puii mei. Mă, și zice unul acolo că, bă, când pui filtru de ulei, în manual nu scrie să pui ulei în el. Așa că nu pui ulei în el. Bă, foarte corect. Băi, când efectiv, când am citit comentariul ăla, primele și singurele cuvinte care mi-au venit în cap au fost: bă, dar eu chiar atât de prost sunt? Ce am căutat eu să pun ulei în filtru? Că te atenționa în manual. Adică eu am și manualul, nu l-am citit acum, vă dați seama, n-am deschis manualul ca să fac revizia de ulei și filtre. Dar l-am parcurs cam pe tot în trecut, pentru că mi s-a părut foarte interesant faptul că în anii 2000 și un pic aveai manual de serviciu unde ți se spunea, bă, șurubel cu șurubel ce să faci și cum să strângi și care-s pașii, și citindu-l puteai să înveți o grămadă de chestii foarte, foarte mișto din el. În fine. Da. Și atunci am realizat că, bă, are dreptate. Și nu doar el zicea că e chestia asta, și alții ziceau că din cauza asta n-au presiune la ulei și că tot ce trebuie să faci e să deșurubezi filtrul, să-l scurgi, să-l pui la loc și aia e. Și uite cum eu, în loc să plec să spăl motoreta la 7:30 seara, am ajuns să plec să spăl motoreta la 10:30 după 100 de drumuri. Vă dați seama că nu stau la curte. Ia scule, adu scule, du ligheanul,
Aduligheanu, dul dincolo, curăță-l, golește-l, mă rog, da, complicat la blocaie. Și am făcut chestia asta și a pornit motoreta. Și ce crezi? Nici într-o secundă, care direct din start făcea presiune de ulei. A început să ungă, de fapt, nu cred că ea nu mergea neunsă, că nu mergea neunsă, că na, totuși mai sunt reziduri de ulei prin tot motorul, adică na. Doar că era ceva cu presiunea de ulei, lipsea presiunea de ulei și probabil că de-aia se auzea groaznic. Da, ce să zic, mi-am luat-o din cauza faptului că m-am ghidat pe ce am văzut și eu la altul. Și asta nu e neapărat bine. Manualul e sfânt la motoretă, chat. Și dacă aveți motorete mai vechi, sunt sigur că la astea mai vechi veți găsi manualul de service pe net, pe undeva de downloadat. Nu neapărat pe site-ul oficial sau așa, dar se găsește pe vreun forum, pe vreo chestie, manualul și poți să-ți iei de acolo toate informațiile necesare și să faci ca la manual. Că dacă faci cum ai auzit tu, domne, pune ulei în filtru ca să nu fie filtru gol, uite ce se întâmplă. Opa, de ce n-ai mers înainte, domnule? Că ți-aș fi făcut loc. N-avea cum să-i fac eu loc, că eram în spatele lui, nu? Mă dădeam în stânga. Da, mă rog, în fine. Sis. Și asta e pățania mea și ce vreau să vă transmit în clipul ăsta, chat. Și acum, de ce credeți că am silencer-ul pus pe trompetă? Stați așa un pic. Că m-am speriat, vă dați seama, și am vrut să o aud motoreta, să văd că nu s-a damblagit nimic. Eu sunt foarte așa, foarte... N-avea ce să se întâmple, pentru că n-am mers cu ea așa, doar am pornit-o la relanti și am mutat-o 2 locuri de parcare mai la dreapta, tot așa, la relanti din ambreiaj, ca să, unde aveam și eu spațiu ca să aduc ligheanul, să hau. Dar da, asta voiam să vă transmit, să faceți ca la manual și mai ales pentru că e gratis, nu vă costă nimic. Când aveți vreo operațiune de făcut pe la aia, dați un ochi și la manual, că nu vă costă. Nu vă costă și chiar poate să vă ajute să economisiți timp, nervi și să meargă treaba ca unsă. Gen. Da, mă, chat. Cam atât cu clipul de azi. N-am avut altceva de zis. Dacă mai prind o secvență mai în față, ceva, vreo trăznaie, vreo chestie, vreo hau, să o punem în vlog. Eu oricum momentan merg foarte liniștit și încet și trebuie să mai aerisesc o dată frânele, trebuie să se curețe caucioacele, că mi-a curs lichid de frână. Vă dați seama de câte ori am montat și demontat eu pompa de frână, mi-a curs lichid de frână peste tot, inclusiv pe cauciucuri. De asta am și fost la spălătorie să o spăl. După aia am pătat un plastic ăsta din dreapta, demaschează partea de sus de la carene, dar asta este, se mai întâmplă, oricum nu e ceva atât de grav. Și vă urez o zi cât mai bună, asfalt uscat, și nu uitați, ca întotdeauna, aveți reducere la absolut orice comandă pe PC Garage cu codul OneFlash, adică fix numele canalului, și vă puteți scoate transportul sau măcar un cico, așa că profitați de la maxim, că reducere cu reducere, peste reducere, ușor, pac, i-ai tras pe dreapta și ții o de-asta. How? Da, big blană. V-am salutat, eu am fost Flash, pa, pa.